Bună ziua, dragi prieteni! Vă salutăm din nou de la Oradea și am decis să facem un video azi în care să răspundem întrebărilor unora dintre voi și totodată să vă arătăm niște porumbei care sunt în legătură cu aceste răspunsuri. Așa cum știți, din 2017 crescătoria noastră concurează doar femele și din 2017 până în 2021 am luat 31 de locuri 1, în condițiile în care niciodată n-am depășit mai mult de 26 de porumbei la lotul de zbor într-un sezon. Ce să vă spun, la modul sincer, eu sunt îndrăgostit de locurile 1 mai mult ca de norme, ca să zic așa, și acesta este și motivul pentru care când aduc un porumbel în crescătoria de reproducție, mă interesează câte locuri de 1 sau câte locuri de top au avut el sau descendenții lui. În 2021 am avut parte la concursurile de maraton de o premieră inedită. În provincia de vest au existat 3 etape de maraton: Nuremberg 880 de kilometri, Stendal 950 și Berlin 950. Și din aceste 3 etape de maraton am câștigat 2 dintre ele, locul 1 pe general. Nimic deosebit dacă ne gândim că din 2017 până în 2021 am concurat la 14 maratoane și la 4 dintre ele am luat locul 1. Nu doar pe general, dar ne mândrim cu 4 locuri 1 din 14 concursuri, ceea ce este chiar impresionant. Un alt record din acest an a fost că cele 2 locuri 1 au fost ocupate cu același porumbel. Unic în provincia de vest, în istoria columbofiliei din vestul țării, și din câte știu eu sunt doar câțiva porumbei la nivel național care au reușit o astfel de performanță de excepție, 2 locuri 1. Mai mult, încă un an al recordurilor, că tot vorbeam de recorduri, după care trecem la porumbei. În provincia de vest, la cursele de maraton, au concurat în acest an 9225 de porumbei. În 3 curse de maraton, din 9225 de porumbei, cât s-au luat startul la primul maraton, doar 2 porumbei au reușit să ajungă acasă în 3 concursuri. 2 porumbei în prima zi. Și asta la concursul de Stendal 950 de kilometri. Ambii porumbei au fost ai noștri. Și locul 1 și locul 5, căzut pe locul 5, ca să zic așa, pentru că porumbeii de dimineață au scos cea de-a doua femelă datorită neutralizării. Deci 9225 de porumbei, doar 2 porumbei sosiți în prima zi în 3 concursuri și ambii ai noștri, în condițiile în care am angajat doar 4 porumbei la acea etapă. Cred că e impresionant, nu? Am să vă prezint pe rând, în video de azi o poveste, în video următor o altă poveste, povestea celor 2 femele care au reușit uluitoarea performanță să fie singurii porumbei care au reușit să ajungă acasă în ziua lansării. Și o să începem cu Unica. Așa i-am dat numele celebrei femele care ne-a dus 2 locuri în acest an și din păcate la concursul de Berlin nu s-a mai întors. O lecție importantă care am învățat-o și pe care vă recomand și vouă: astfel de porumbei, când vă întâlniți cu ei, treceți la cotețul de reproducție, nu-i mai riscați. Deci, femela Unica este scoasă din masculul care stă în mâna mea acum, 1.102.000 din 2016. El are o poveste frumoasă și interesantă. În 2016 am împerecheat un mascul pe care proaspăt îl achiziționasem de la Franz Labef, Stickelbaut, cu o fică din locul 1 național Schwerin. Urmăriți-mă foarte atent. Fică din locul 1 național Schwerin, de la Stancu Ilie, de la Timișoara. Din acest cuplu ne-au rămas 2 masculi și alți pui au ajuns în crescătoria Stancu Ilie. Cei 2 masculi au fost concurați la pui pe ruta Polonia, peste zona muntoasă din Polonia, deci deasupra de satul mare, ca să zic așa, și noi am zburat pui atunci până la 350 de kilometri.
Am avut o etapă foarte bună cu pui la derbiul de 350 de kilometri. Dacă nu mă înșel, am avut 8 porumbei în primii 10. Iar cei doi frați, 112 cu fratele lui, au fost zburați acolo. Datorită faptului că proveneau și dintr-un porumbel deosebit de la Franz Labef și dintr-o linie foarte bună de la Marian și de la Mircea, de la Timișoara, și mai ales datorită faptului că am început să zburăm femelele din 2017, cei doi masculi au ajuns în cotețul de reproducție. Iar acest mascul, în anul 2019, a fost împerecheat cu o femelă de la domnul Marcu de la Bistrița. Femela este fiica campioanei naționale las maraton 2015, care, și acum urmăriți-mă atent, a ocupat locul 1 la primul maraton, locul 12 la al doilea maraton și locul 2 național la Berlin, național, 2015, în condițiile în care domnul Marcu a găsit-o în crescătorie și a fost bătută la mustață de porumbelul de pe locul 1, cred, domnul Silaghi de la Caraș. Deci, locul 1 și locul 2 la un bunic, locul 1 Jverin la celălalt bunic. Acesta este tatăl Unicei, porumbel care este la noi în crescătorie, iar mama acesteia, din păcate, nu mai există. Dar n-am stat cu mâinile încrucișate și am luat repede o decizie. Și anume, ne-am dus la domnul Marcu, care, deși a pierdut în următorul an campioana națională, mai avea în crescătoria dânsului, sper că nu greșesc, 3 pui din aceasta. O femelă, soră bună, mamă, tată, cu mama Unicei, și un mascul pe care o să vi-l arăt ulterior. Pe care, bineînțeles, că i-am adus în crescătoria noastră pentru a crește calitatea porumbeilor noștri. De ce vă spun toate aceste lucruri? Este foarte important din ce porumbei reproducem și când vă spun asta, nu vorbesc de pedigree. Vorbesc de calitatea porumbeilor, de masa musculară, de calitatea musculaturii, de calitatea osaturii, de cât e de greu și de ușor porumbelul. Unii ar zice că e vorba și de echilibru, asta nu mă pricep foarte bine, ca să fiu sincer. Și mama acestei femele, care este și bunica Unicei, locul 1 la un maraton, locul 2 la Berlin Național. Masculul care vi l-am arătat mai înainte este scos, este nepot din locul 1 național Jverin, la un concurs extrem de greu. Deci locul 1, locul 2 în pedigreu. Acești porumbei au fost capabili să dea pui de locul 1. Ăsta este sfatul meu pentru voi, pentru că videourile astea eu le fac încercând să vă dau sfaturi. Căutați porumbei de vârf. Porumbei care se bat la locul 1, aceștia sunt porumbei care o să vă aducă cele mai multe bucurii. Deci, musculatură foarte bună, masculul dinainte la fel, un mascul de excepție. Da? Braț foarte bun și nu mai vorbesc de faptul că provine direct dintr-un porumbel locul 1 As Maraton România. Și n-am adus-o doar pe ea. Am mai adus ceva când am mers la domnul Marco. Și anume l-am adus pe el. Masculul acesta, 892, este la fel fiu din locul 1 As Maraton România 2015, de data asta cu un alt mascul. Deci semifrate cu femela pe care v-am prezentat-o anterior și semifrate cu femela care mi-a scos-o mie pe Unica. Masculi cu calități deosebite. Dacă dați puțin înapoi și vă uitați la masculul albastru, care este tatăl Unicei, veți vedea aceleași caracteristici. Un corp fusiform, da, în formă de pară, o cavitate sternală mare, pentru că porumbeii au nevoie de plămâni puternici. De asta porumbeii cei mai buni, porumbei explozivi, porumbei de forță, sunt așa ca și un, nu vă arăt bine, ca și un triunghi, pentru că au nevoie în zona pieptului, da, de o cavitate toracică
suficient de mare să adăpostească 2 plămâni viguroși. Acești plămâni trebuie să pompeze oxigen în sânge pentru ca porumbelul să aibă energie. Altfel, arderile nu se pot întâmpla. Și dacă nu se întâmplă arderile, nu funcționează nici motorul porumbeilor. Sunt caracteristici pe care o să le vedeți la majoritatea masculilor mei de prăsilă din ultimii ani și caracteristici pe care le caut cu preponderență. Un porumbel masiv, dar ușor, un porumbel care n-a zburat niciodată și pe care l-am adus de la domnul Marcu datorită originii lui și datorită a ceea ce a făcut această femelă unică și poate chiar irepetabil în provincia de vest. Cei 2 porumbei vor fi puși împreună la vară, semifrați, și 3-4 pui din această consanguinitate vor fi introduși în crescătoria de reproducție, în care vor fi împerecheați anul viitor cu rude ale masculului albastru, al 102, cel pe care vi l-am arătat, în speranța că mai tragem odată un loz norocos. Așadar, aceasta este povestea unicei și aceștia sunt porumbei din familia ei. Cum v-am spus și cum vă sugerez tuturor, căutați locurile 1, căutați porumbeii care clasează în primii 3%. Sunt porumbeii care vă ajută să mergeți mai departe și sunt porumbeii care vă ajută să câștigați concursuri. Pentru că, până la urmă, concursurile despre asta sunt. Despre cine le câștigă. Și nouă, vă mărturisesc, ne plac foarte, foarte mult locurile 1. Mult succes tuturor și gândiți de 3 ori până achiziționați odată un porumbel. Și puneți calitatea și proveniența directă din păsări de vârf pe primul loc. După numele și pedigreele frumoase, care contează mai puțin. Apropo, acești 2 porumbei au un fel de pedigree scris de mine după dictarea domnului Marcu, pentru a ști din ce sunt scoși, care au fost părinții și care au fost bunicii, și am primit 2 copii după pedigreele a 2 bunici. Domnul Marcu nu prea le are cu pedigreele, dar asta nu l-a oprit ca printr-o selecție extraordinară să ajungă pe cea mai râvnită treaptă a podiumului național, campion național azi maraton. Mult succes tuturor!